Sora vârstei primirii lui Hristos.
dobândit, viețuit cu blândețe și smerenie, unde acum locuim și îndulcindu-te de fața Stăpânului, săruitor Sfinte Dimitrie, roagă-L pentru noi. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, strămoșul tău, David, și noi curată născătoare de Dumnezeu te vestim. Acum din zbor ce pururea curge, de minuni multe și de tămăduiri, că năbraznicele boli ne alungă de la noi și pe cei ce caută, simplu sub picioare l-ai supus, de supune și acum credinciosului nostru popor pe tot vrăjmașul și potrivnicul. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Părinte, Fiule și Preasfinte Duhule, un Dumnezeu treime nedespărțită, se roagă ție, prea curata Maria, și cu viosul Dimitrie, miluiește lumea ta, care cu credință dreaptă te laudă. Let's go.
munte umbrit cu darul cel dumnezeiesc, privindu-te acum cu ochii cei mai dinainte văzători, a prorocit pe Sfântul lui Israel, care avea să se nască din tine, spre mântuirea și înnoirea noastră. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, raiul cugetând în minte, Sfinte Dimitrie, ale lumii de sfătări într-un nimic l-ai socotit, și aici în viața ta, petrecând pe pământ în liniște, acum te îndulcești de pomul vieții. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, Iisus Dumnezeu cu harul său umbrindu-te, cel ce a grăit prin proroci, că aceia îi sunt iubiți, adică cei blânzi, te-ai depărtat prin munți și prin pește, ridicând bucurându-te jugului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ceasul cel înfricoșător al judecății cugetând, pentru suspinuri neîncetat ziua și noaptea petrecând, și trupul topindu-ți cu priveghe și cu costuri, Dimitrie, a lui Velia sprânceană ai surpat prin smerenie. Și acum și curura și în vecii vecilor, amin. Eva pune ascultare de pom atingându-se, moartea a adus urmașilor, iar prin ascultarea ta, iată roaba Domnului, ai odrăznit viață veșnică lumii, născând Fecioară pe Hristos Dumnezeul nostru. Luminându-ți strălucirea venirii tale, Hristoase, ai umplut de bucurie marginile lumii cu crucea ta. Luminează inimile celor ce te laudă cu dreaptă credință, cu lumina dumnezeieștii cunoștinței tale. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, luceafă luminată toată lumea ta. Săvârșit al minunilor, dar prin mine toată boala tămăduiește la toți cei ce năzuiesc cu credință la tine. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, minunată a fost viața ta, înțelepte părinte, și mutarea ta minunată s-a arătat, minunată a fost și aflarea ta ieșind din apa lomului ca o comoară de mare preț. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ai bisericii părinți din apă trupul tău ridicând cu cinste, tot poporul cu bucurie să ta veselindu-se și cu cântări și laude l-au pus în biserica din Basarac lui Dumnezeu ca un dar primit. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ieșiți și stați de față toți ritorii și cei învățați, de faceți fecioare cununi frumoase de laudă, că stă de față acum slăvind pe cei ce cântă minunile ei cu credință dreaptă.
ești Mântuitorul lumii, pe bine cel ce strig slavă ție. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, lăudări lui Dumnezeu să trimitem neîncetat, căci ne-a dat ocrotitor și făcător de bine pe Dimitrie. Părinte, doctor și făcător de minuni, Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, să-i auzi pe fiii tăi ce te roagă neîncetat, vezi de cazurile lor, izbăvindu-i din nevoi, Părinte. Sfântului Duh, o unime, trei ipostasuri, treime nedespărțită, Părinte Fiule și Sfinte Duhule, cel drept, miluiește-ne. Pe noi cei care ne închinăm stăpânirii tale, și acum și pururea, și în vecii vecilor, amin. Maica Domnului Fecioară, umbrindu-te Duhul Sfânt, ai născut pe Dumnezeu fără ispitire de bărbat. Și ai rămas Fecioară după naștere, ca și mai înainte de naștere. Înțelepții Dumnezeu, și în vecii vecilor, amin. Inima
Dumnezeu născătoare, ceea ce ai născut în chip de negrăit, pe cel ce pe cruce s-a răstignit cu Duhul. În cuptor feciorii lui Israel, ca într-o topitoare, cu podoama bunei cinstiri, mai curat decât aurul nostru lucit trăit. Binecuvântați toate lucrurile Domnului, pe Domnul lăudați-L și prea înălțați-L pe El în tuturor veșii. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, în nevoi pe toți ce pădimesc, îi cheamă în taină sicriul tău sfinte, cei ce sunteți bântuiți de duhuri rele, de ciumă și de friguri, veniți acum, de vă atingeți de moștele lui Dimitrie, cu dragoste și cu credință, și fără de plată vă primiți sănătatea. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, de mireasmă duhovnicească bună îi umpli pe toți, din sicriul moaștelor tale, pentru aceasta pe cei ce vor să ne piardă în groapă cu rugăciunile tale. În luciul cel fără de fund, că pe tine te avem al doilea Moise al nostru, de la Dumnezeul părinților noștri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, gura ta cea cinstitoare de Dumnezeu o deschide și fă rugăciune pentru tot clerul bisericii, pentru arhierei și călugări și pentru preoții sfințitori, pentru tot sufletul creștinesc, ca păzindu-se cu sorirea ta în pace, să binecuvinteze pe Domnul într-o veșii. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Eu sunt pomul cel fără de roadă și mă tem de tăiere și de focul ghenei. Deci milostivește-te, Hristoase Doamne, și mă miluiește, că se roagă ție Fecioara Maica ta și al tău preacuvios Dimitrie cu adunările sfinților din preună și cele fără de trupuri puteri gânditoare. Pentru cel purtător de lumină, pentru care stăpânul tuturor cel fără început din cerul s-a pogorât, ca ploaia pe lână și pentru noi a luat-o făcându-se pe o Maică a Dumnezeului nostru prea curată. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, rămân fără glas cu totul și înspăimântat de minune, cu slăbă nocul episcop Ioanichie, dar când a sărutat prea cinstie trupul tău și s-a sculat în picioare și ai pedepsit pe cei ce au vrut să fure din moștele tale. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, saltă și dănțuiește Basarabii, căci într-o dânsul l-ai crescut, Părinte, viețuind îngerește, dar se laudă mai ales și România, avându-te mistierie nefurată, Dimitrie, și apărător nebiruit, voievodule. Slavă Tatălui și Fiului
și cântarea cea sfântă între iglăsuim-o. Sfinții îngeri au primit al tău suflet, iar trupul tău ni l-a lăsat nouă fiilor tăi de minuni izvor. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Mințile cele fără trup, alăuda nu se pricep fecioară, precum se cuvine minunea nașterii tale. Dar știind dragostea ta, ce ai spre fii tăi cei muritori îndrăznit, primește rugăciunea noastră, că spre aceasta săvârșim cântare.